Bună ziua, bine ați venit la reparații casnice. Astăzi aș vrea să vă arăt cum se înlocuiește o baterie de la chiuveta din baie. Deci avem scurgeri pe aici pe jos de apă și s-a exfoliat și nichelul și arată urât. Prima dată trebuie să închidem robinetul general din camera tehnică. După ce am închis robinetul general, vom trece la prima operațiune și anume desfacem racordurile de apă, apă caldă și apă rece. Trebuie să îndepărtăm piciorul de la chiuvetă, da? Vom folosi o cheie reglabilă, ne ajută mult pentru desfacutul piuliței, racord, calibrăm perfect și desfacem. Se desface ușor pentru că are o garnitură din cauciuc, nu permite să curgă apa aici. O să curgă un pic, uitați aici e garnitura, desfacem-o de aici pentru că ne încurcă. O desface și pe cealaltă, a doua. Aici s-a înțepenit un pic, să aduc să țin contră, să nu rup de aici. Dăm scurgerea jos. Vom da scurgerea jos, șurubăm aici furtunul. Am desfăcut scurgerea și putem să o și curățăm când o punem înapoi să fie curată. Trebuie neapărat să ținem o contră aici cu un mop. Trebuie să aveți și un mop. Asta eliberăm. A ruginit un pic din cauza pietrei. O să curg un pic de apă, nu e problemă. Aici asta e cam compromis. Ca să desfacem această baterie, trebuie neapărat să dăm chiuveta jos. Avem aici, de desubt, avem două șuruburi, cred că toți știu de aceste două șuruburi, cu cheie de 19, da? Și desfacem chiuveta ușor, să nu cadă, să nu se spargă. Până, da, deja îl desfac la mână. Mai avem și unul din coace, în partea stângă, la fel. Vă trebuie o cheie de 19 ca să puteți să o desfaceți de acolo. Și în partea asta la fel, desfacem la mână. Șuruburile sunt destul de lungi, chiuveta nu are cum să cadă. Avem două șuruburi aici, de 10. Ca să desfacem cele două șuruburi, folosim o cheie tubulară de 10. Indicat ar fi ca partea activă a cheii să fie mai lungă, să aveți o cheie tubulară mai lungă, pentru că nu vă permite șurubul să intrați cu cheia normală. Facem pe rând, așa, câte una. Bolsonul, ăsta este bateria. Deci asta este bateria nouă. Va trebui să înșurubăm aici și aici. Să înșurubăm racordurile flexibile. Deci indicat ar fi să puneți un pic de vaselină aici sau ulei. Să alunece ușor, să nu se rupă garniturile. Cu o cheie fixă de 10 putem să strângem. Acum montăm garnitura asta pe baterie. Racordurile. Acum avem astea două șaibe, le băgăm până în perete și asta la fel. Așa, am fixat-o, am băgat și bucșile și acum montăm piulițele înapoi. Strângem acum cu cheia de 19 înapoi, nu prea tare să nu se crape chiuveta. Montăm pe asta. Deci avem garniturile tot. Și al doilea. Strângem înapoi. Țeava de scurgere înapoi.
Așa, urmărim dacă garnitura este echilibrată, să fie peste tot la fel. Strângem bine și acum băgăm masa înapoi, tutunul. Dăm drumul la apă. Acum verificăm. Văzut pe aici nu mai dă nimic. Ne uităm jos, verificăm la evacuare, la scurgere. Vedem și aici, dacă dă pe undeva. Deci nu dă pe nicăieri. Și aici verificăm să vedem dacă dă și aici de desubt. Așteptăm 2 minute să vedem. Văd că nu dă. Cam asta e. Acum introducem din nou piciorul înapoi, la locul lui. Se sprinde chiuveta pe el. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Sper că v-a fost de ajutor ce v-am arătat și spor la treabă.